Hello! Hai să-ți arăt tehnica mea de corectare a sprâncenelor. După ce am realizat machiajul feței, de-abia atunci mă apuc de corectarea sprâncenelor. Ca prim pas o să încep să înlătur excesul de pudră, fond de ten și anticearcăn, dacă este cazul să-mi fie ajuns, între firele de păr sau chiar pe firele de păr ale sprâncenei. Mă ajută de pensula numărul 100 de la Boys & Berries și anume de periuța acesteia. Cu ajutorul periuței încep să peri firele de păr ale sprâncenei sus-jos, pentru a mă asigura că nu-mi rămâne gram de produs pe firul de păr. Produsul o să rămână, dar aveți foarte mare grijă atunci când dați cu periuța să nu dați și pe față, pentru că o să vă trageți, iar fiind o periuță rigidă, vă poate lua fondul de ten, chiar dacă acesta este setat de pe față, și apoi va rămâne o zonă așa în valuri și nu o să fie foarte estetică, deloc chiar. Și atunci încerc să mă concentrez la acest pas pentru a rămâne strict pe zona în care eu vreau să curăț, nu mă apuc să curăț și pe lângă, da? Făcând acest pas îmi și dau seama în ce direcție vreau să duc sprânceana. Când i-am sculptat fața și când i-am machiat de fapt fața, am mers pe lifting. Același lucru o să fac și în cazul sprâncenelor. Da? Și atunci îi voi ridica colțul sprâncenei să meargă puțin într-o linie dreaptă. După ce m-am asigurat că nu mai am produs pe firul de păr al sprâncenei, trec la setarea acestora. Mă folosesc de gelul pentru sprâncene de la Benefit, 24 Brow Setter de la Benefit. Ea are o periuță cu peri mai lungi și o periuță cu peri mai scurți, dar și o parte plată, care mă va ajuta și o să vă explic în momentul în care voi ajunge la acel pas. În primă fază îmi curăț puțin periuța de produs și asta vă sfătuiesc și pe voi să faceți dacă sunteți la început. Cu partea cu perii lungi a periuței vin să-mi las produs pe toată lungimea firului de păr. V-am spus și în pasul anterior, vă spun și acum, aveți mare grijă să nu aplicați produs pe piele. Lăsați produsul doar pe firul de păr. Întoarce te rog acum mai mult. Bun. Ca să vă fie mai ușor, lucrați mai mult cu vârful pensulei, da? Nu lucrați cu toată partea pentru că nu mai aveți atunci o precizie. Lucrând cu vârful, vă lăsați produs strict pe firul de păr, mai ales în colțul extern, unde aveți toate șansele, dacă lucrați cu toată periuța, să trageți și pe față, pe ten. Lucrați cât se poate de repede, pentru că acest produs se usucă repede și setează foarte, foarte bine sprânceana. Da? Și de aceea trebuie să ne hotărâm rapid ce vrem să-i facem la sprâncene, ca să nu cumva să... Ce tu faci? Bun. Acum întorc periuța și folosesc partea cu perii scurți, dar și partea plată. Și vă explic imediat. Cu partea cu perii scurți îndrept firele de păr în direcția în care vreau să merg, iar cu partea plată le presez pentru a le lipi de piele. Nu o să le ridic chiar în sus de tot, da? Să fie firul de păr drept, cum ar veni. Lucrez în partea în care ele și cresc în mod natural, da? Deci puțin oblic, mă duc cu tragere. Lucrez tot cu vârful, pentru că ele mi oferă precizie. Și pun accent pe firele din codița sprâncenei, pentru că acelea sunt în general mai rebelde și se desprind foarte repede de piele, fiind mai multe în același loc. Sunt mai multe în același loc pentru că așa i-am făcut eu forma, dar ele în general stau lejer. Mă ajut foarte mult de partea plată. În cazul în care văd că nu se lipesc și nu vor, mai iau foarte, foarte puțin produs și încep să lucrez din puțin în puțin. Da?
Lipesc câte 2-3 fire de păr. Când le văd că s-au setat și s-au lipit de piele, mă mut puțin mai jos la următoarele și tot așa. Și este gata o sprânceană. Dacă vreți să fie și mai lipite, atunci cu mânerul unei pensule, orice pensulă nu contează, prin mișcări de rotire, veniți și le lipiți mai mult de piele. Mie nu mai îmi place efectul acela foarte, foarte lipit, pentru că risc să se lipească și firele sprâncene între ele și atunci se creează fire mai groase cu intensitate aici colo. Eu vreau să păstrez aspectul natural al sprâncenei, chiar dacă vreau să-i schimb forma. Voi face același lucru și la cealaltă sprânceană și revin cu pasul următor. Colecția sprâncenei am optat și o să optez de acum încolo pentru carioca pentru sprâncene. Eu o folosesc pe aceasta de la NYX. Mi se pare cea mai bună cariocă la ora actuală de pe piață. Aceasta are și un vârf subțire care mi oferă precizie în trasarea firelor de păr într-un mod natural. Am aici nuanțele brunet și blond. Blond o să-l folosesc pentru interiorul sprâncenei și brunetul pentru exteriorul acesteia. O să încep prin a-i trasa fire de păr cu carioca blond în interiorul sprâncenei. Capul către mine și atât. Eu toată stabilitatea mâinii pentru a nu trasa liniile în valuri mi-o țin în degetul mic. Și atunci îmi pun vârful cariocii din punctul în care vreau să plec. Mișcările sunt foarte fine, chiar dacă îmi țin eu sprijin aici, nu pun presiune pe cariocă. Doar îmi trag foarte, foarte repede și finuț firele de păr pe care vreau să le trasez. Puteți, dacă vă-i greu, puteți să trasați și invers. Însă, la fel, vă țineți sprijin într-un deget, nu presați foarte tare, firele în direcția în care cresc ele în mod natural, dar încerc să păstrez aspectul natural. Asta înseamnă că nu o să trasez foarte, foarte multe fire, ci trasez strict cât am nevoie să umplu golurile din sprâncean. Schimb carioca și îmi iau nuanța brunet, pentru că am ajuns la jumătatea sprâncenii deja, schimb nuanța. La fel, lucrez foarte, foarte finuț. Am fugit la început de această cariocă pentru că nu sunt genul de persoană care să aibă foarte multă răbdare. Dar acest produs m-a învățat că e foarte important să ai răbdare atunci când vrei să obții niște sprâncene naturale. Trasezi fire în goluri, trage mai mult. Și am spus la început că vreau să-i fac acel efect de lifting și din sprânceană. Și atunci eu din acest punct, da, unde se creează arcada, această curbură, care eu o să îndrept, dar de fapt trasez firele de aici pentru a uni jumătatea sprâncenei cu exteriorul. Deci, practic, eu această curbură va trebui să o fac dreaptă pentru a da acel efect de lifting. Dar când spun dreapta, asta nu înseamnă că o să mă apuc să trag cu carioca în așa fel încât să-i fac acea sprânceană închisă la culoare. Și foarte finuț, printre firele de păr ale ei, vin să umplu goluri. Firele le trasez tot în direcție oblică. Și eventual mai vin în partea de sus. Cu câteva fire. Iar acum trebuie să-i alungesc puțin sprânceana. Și vin să-i trasez.
Acum, pentru a accentua și mai mult baza sprâncenei, o să vin cu concealer. Dacă nu aveți produsul pe care să-l folosesc eu, puteți folosi chiar și concealer, nu asta e o problemă, doar că vreau să îi pun în evidență mai mult sprânceana, atunci va trebui să vin cu un produs cremos, să-i acopăr firele care stau pe arcadă și să evidențiez ceea ce am făcut eu acum, și anume corecția. E o pensulă din păr sintetic, eu am ales-o pe acesta, numărul 16 de la Leonardo, și produsul cremos. Țineți minte, toate produsele cremoase se aplică cu pensule din păr sintetic, pentru că dacă am folosit o pensulă din păr natural, aceea mi-ar absorbe produsul, iar eu pe față nu aș mai avea produs cât am luat de fapt. Părul sintetic îmi ține produsul și mi-l păstrează pentru ca eu să lucrez. Naturalul absorbe, ca și firul nostru de păr, atunci când îi punem balsam pe el, da? Îl absorbe, nu mai rămâne o cantitate atât de mare cât am pus-o la început. Îmi iau produs, îl încălzesc puțin pe mână și apoi, cu vârful acesteia, vin la baza sprâncenei și încep să trasez o linie grafică. Ca să o estompez această linie, tot cu vârful, încep să trag ușor de produs în jos. Dacă vreți și voi este mai ușor, puteți să faceți acest pas și folosind degetul. Uitându-mă în cameră, am observat că aici se vede un gol, ceea ce nu vreau să se întâmple și nici nu vreau să-mi rămână modelul să meargă așa. Am lăsat modelul în etapa aceasta pentru a vedea și voi cât de mult contează conturarea unei sprâncene și corecția acesteia. Influențează foarte mult trăsăturile unui om și poate să le ridice sau să le coboare în cazul în care această corecție nu este făcută așa cum trebuie. Nu spun că eu o fac la perfecție, doar am vrut să vă arăt exact cum lucrez eu atunci când vreau să conturez sprâncenele. Sper că v-au fost de folos informațiile pe care vi le-am oferit și dacă încercați sau dacă întâmpinați anumite probleme, puteți să-mi scrieți oricând, vă voi răspunde cu cel mai mare drag.